să bucure de noi. Amin. Și o luat ceața și o deschis toate zăcazurile luminii și o turnat soarelui peste noi în această dupămasă ca să putem să vedem că Dumnezeu însuși se bucură de lucrarea sa. Amin, amin. Pentru că atunci când un păcătos întorc la Dumnezeu, se bucură cerul, se bucură îngerii, ne bucurăm noi astăzi că putem să stăm înaintea harului lui Dumnezeu, pentru că este un har din partea lui Dumnezeu să putem să fim în casa Domnului. Aleluia. Ne bucurăm de sora Ancuță, Domnul să o binecuvânteze. În această zi o găsit cu cale să lașe lumea cu tot ceea ce este firesc, cu tot ceea ce este lumesc. Slavă Domnului Iisus! Și să se întoarcă la Dumnezeu. Aleluia! Să străgeie pe El ca Domn și Mântuitor în viața ei. Aleluia! Acum, din respect pentru cuvântul Domnului, ar vrea să ridicăm în picioare și o să dau citire cuvântului lui Dumnezeu din Faptele Apostolilor, capitolul 8, de la versetul 26 în jos. Și zic ca Dumnezeu să ne binecuvânteze pe toți. Un înger al Domnului a vorbit lui Filip și a zis: scoală-te și du-te spre miază zi pe drumul care coboară spre Ierusalim, la Gaza, și care este pustiu. Filip s-a sculat și a plecat și iată că un etiopian, un famen cu mare putere la împărăția Candace, a etiopienilor și îngrijitorul tuturor visteilor ei, veni la Ierusalim ca să se închine. Se întorcea de acolo și ședea în carul lui și citea pe prorocul Isaia. Tu l-a zis lui Filip, du-te și ajunge carul acesta. Filip l-a ridicat și a auzit pe etiopian citind pe prorocul Isaia. El i-a zis: înțelegi tu ce citești? Famenul a spus: cum aș putea să înțeleg dacă nu mă va călăzi cineva? Și a rugat pe Filip să se suie în carul lui, să șadă împreună cu el. Locul din Scriptură pe care citea era acesta: el a fost dus ca oaie la tăiere și ca un miel fără glas înaintea celor ce îl tunde. Așa nu s-a deschis cu gura. Aleluia! Zmerenia lui, judecata lui i-a fost luată. Și cine va zugrăvi pe cei din timpul lui? Căci viața i-a fost luată de pe pământ. Famenul a zis lui Filip: rogă-te, despre cine vorbește prorocul astfel? Despre sine sau despre vreun altul? Atunci Filip a luat cuvântul, a început de la Scriptura aceasta și a provat pe Iisus. Pe când își urmeau ei drumul, au dat peste o apă. Și famenul a zis: uite apă, ce mă împiedică să fiu botezat? Filip a zis: dacă cred din toată inima, se poate. Famenul a spus: cred că Iisus Hristos este Fiul lui Dumnezeu. Amin, a poruncit să stea carul, s-au coborât amândoi în apă și Filip a botezat pe famen. Amin. Vă rog frumos să luați loc. Biblia este insuflată de Duhul lui Dumnezeu. Și în Scriptură vedem foarte mulți oameni care Dumnezeu i-a salvat și unul dintre ei sunt eu. Și unul dintre ei ești tu. Amin, amin. Ne-a scos din groapa veirii, din fundul morcirlei, ne-a pus picioarele pe stângă, ne-a dat un nume pe care Iisus Hristos în ziua aceea îl va spune. Aleluia. Și nouă ne-a dat dreptul să fim copii de Dumnezeu. Născuți nu din voia firii, nici din voia vreunui om, nici din sânge, ci născuți din Dumnezeu, slăvit să fie Domnul. Ceea ce știm este că Dumnezeu l-a trimis pe Iisus Hristos la ai săi. Dar ai săi nu l-au primit. Dar tuturor celor ce l-au primit, așa cum am spus, le-a dat dreptul să se facă copii de Dumnezeu. Amin, amin. Domnul Iisus Hristos a venit la ai săi. Și într-o împrejurare, o femeie de origine siro-finiciană îi spune: Doamne, vino să stai în viața în fata, pentru că este muncită rău de un trag.
la care Domnul Iisus Hristos îi zice, eu am fost trimis la voile risipite ale lui Israel. Nu pot să iau mâncarea copiilor și să o arunc la cățări. La care femeia zice, Doamne, și copiii se satură de la masa stăpânilor cu floriturile. O, femeie, mare este credința, du-te și facă-se după credința ta. Amin, Și zice amin. cuvântul lui Dumnezeu că fata acestei femei a fost vindecată. Omul acesta din Scriptură